Salut! Astăzi este luni și înseamnă că un nou mini-podcast înseamnă că poți să asculți un nou mini-podcast cu mine. În episodul de astăzi o să vă vorbesc despre un nou sunet. Când credeam că am terminat cu aceste sunete și zgomote, au apărut altele. Observați aici expresia când credeam ceva, a mai apărut altceva. Adică în momentul în care ai crezut că s-a terminat, dintr-o dată, brusc, au mai apărut și alte cuvinte, alte expresii legate de sunete. O să învățăm scrâșnitul din dinți. Repet, scrâșnit din dinți. Așa se numește popular și așa îl știu și eu. Scrâșnitul din dinți se mai numește și bruxism. Repet, bruxism. Este o boală, practic, care se manifestă prin scrâșnitul dinților. Noaptea, când dormim, e posibil să auzim acest sunet de scrâșnit din dinți. E ca atunci când dinții se presează unii pe alții și se formează un sunet. O să încerc să îl imit, sper să auziți ceva. E neplăcut acest sunet, dar scrâșnitul din dinți poate apărea în timpul somnului, dar și atunci când nu dormim. În timpul somnului se manifestă din motive de stres, emoțional, mental, poate chiar fizic, și același lucru se poate manifesta și atunci când nu dormim, dar suntem stresați, suntem puși într-o situație foarte neplăcută, de un nivel ridicat de stres mental, emoțional, fizic, și atunci, inconștient, producem acest sunet sau reacționăm fizic prin scrâșnitul dinților. Există soluții pentru bruxism și soluția este gutiera. O gutieră este o protecție pentru dinți atunci când avem sau când cineva are tendința de a scrâșni din dinți. Observați că există și un verb în limba română, a scrâșni din dinți. Deci aș freca, a presa dinții unii de ceilalți. Cred că v-am spus ce a fost mai important despre scrâșnitul dinților sau bruxism. Să vă dau și un exemplu. Pentru cei care suferă de scrâșnit de dinți, există gutiera sau pastile naturiste cu extract de plante calmante, cum ar fi valeriana, mușețelul sau floarea soarelui. Okay, a fost un exemplu mai lung. Valeriană este o plantă, mușețel este o plantă și floarea soarelui este o plantă, dar avem și ulei de floarea soarelui, foarte popular în România. În Norvegia e mai degrabă uleiul de rapiță, care este mai popular în făcutul mâncării, ca să faci de mâncare. Ok, cred că am spus
ce a fost mai important despre bruxism. Mulțumesc că mă asculți, mulțumesc că mă ascultați. Vă urez o zi de luni excelentă și ne auzim mâine pe mini podcast din nou. Ciao, ciao!